Hei, salut, eu sunt Alexandru pe canalul aici. Astăzi vom game Cruise Racing. Hai să începem. Deci, haideți. Și încerc să mergi cu mașina. Ok. Și știu că așa... Și că timpul școlii nu o să mai postez, dar acum că mi-am terminat temele, hai să postez un episod din Cruise Racing. Eu win, nu știu, nu înțeleg. Nu contează chestia asta. Nu contează. Ok. Nu bat și nu văd ce mașina mă fac. Trebuie să văd la mine așa ca pe mării dau clip. Și nu vreau. Bă, cu acest joc nu o să fac o serie, vă zic de acum. Acum episod că să uitați că să 2. CS. Deci, tu și să care tot mă contactează să aflu de ce. Corect, 130 de bonuți avem. Și ce-mi bai car. Bă, și cred că fac și o serie, un episod, cred, de Scrită.io. Bă, hai bă, mi-o dai pe asta, lasă. Mai de asta ești tu, mă, dai. Vreau să zicem, vedem, oh. Da. Nu știu tare. Cât să dai? Hai că se mișcă prea greu jocul. Și mai ne... O, uitați aici mașină. Ce facem cu element? Și să fac un derivo cu un efect special, cred. Găurii, să mă interesează banii voștri. Și vreau să vă mai abonați, dacă nu ați mai de 14 abonați. Ne-a pierdut cursa. Poate rapidă mașina aia. Dacă nu punem așa de prima câștigăm. Eu los. Restart, next. Frate, lasă-mă cu astea. Da, jocul ăsta nu prea mă pricep să joc așa de bine. Bă, deci cam așa a fost cu acest episod. Mie a fost dragă și ne vedem foarte curând. Pa, pa!